Lasă-o. Vino ca să-ți dau și foc. O pedalez așa. Lanci, da. Unde e o pedală? Ia de două pedale, ia. Pedalează un pic. Nu. Ia vino cu Franci. Vino cu că să ne vadă tata cum sunt cu mare. Știi, tati, că de la mare ai prima țigare. Dă-i două pedale. Franci! Le-i da Virgil, că pe care tot camel fumează. Și vorbește și cu ea în cură. Tot tata e tot. Fumează tot tata, camel. Petrache fuma în Carpat. Dar Petrache fuma în Carpat, Virgil fumează de ăștia lungi. Tata e tot Virgil. Virgil! Caca, tati, caca, aruncă jos. Aruncă jos țigare, hai. Stai să o aprins cu lui. Dă-i jos. Dă-i jos țigarea. Nu, dacă îi place să se învețe. Trebuie să ăștia lungi, că poate se lasă poza o dată. O scoate. Mai vreați? Măi, gata. Te dau așa la pedală, ca Carpață, care Petrache. Haide la mine asta, ia. Parcă e locomotivă. Hai, nu mai țin la tine. Intrăm în apă. Cât porți, mă, la picior? 39? Lasă-o, băi! Lasă-o, bă, că o uzi! Ia vezi că poate faci penta! Ia s-ar și tu singur, așa. Mai dă-mă și ei să fumeze! Făcuți treabă, mută-te! Mută-te, uite, te-ai pișat jos! Te-ai pișat! Hai, da, ceau! Hai, da, vino la tati, vino, hai! Hai să facem papa, hai! Vino să-ți dau o țigară, vino ca să-ți dau o țigară, nu? Vino ca... Oh, nu așa! Nu așa! Îi șterge pe mânuță. Vezi ce are ea genunchii negri? Nu așa, pe burtă trebuie! Hai să mergem, să lăsăm pe toată. Hai să lăsăm pe toată. Hai să lăsăm. Franci! Unde te duci, tati? Vino aici! Vino acum, mâncăoar, tati, hai! Dă un pupic lui tati, hai! Dă, pupă pe tati, hai! Hai să mergem! Mâncăoar, ziua! Hai să mergem! La pește! Cere-i, bă, un pupic să vezi că-ți dă! E cu ochii la țigare! E cu ochii la țigare! Să vadă care păr. Să vadă care păr. Îmi zice lumea că e cheamă. Franci, tati,
Franci! Oh, Nu. hai vino aici, hai, ceau! Te dai, da? Hai, pupă pe tati, hai. Vino cu a. Da, dar numai de tine sta. Hai, dar vino și pupă pe tati, hai. Ceau, știi? Unde te duci? Dai, la Virgil în campanie, spune. Ciao. Hai, vino cu a. Ține după cărucior, că atunci asta frumos. Hai, pupă tu pe tati, ia pupă tati. Hai, pupă pe tati. Acum îți place de mine, că așa. Hai. Hai, fuga, hai. Fuga. Ce înapoi, apoi. Ce vrei de aici? Așa ține după cărucior. Aici stau cel mai bine. Hai, urcă-te în căruț. Hai. Urcă-te în căruț. Hai. De aici, tati, ia. Ăsta nu te lasă mai în jos. Uite, tati, hai. Mergi cu asta. Hai. Vai, unde te duci, tati? Hai, înapoi. Asta e dedicație pentru Virgil. Hai, Virgile. Așa, Virgile. Hai, vină cu a. Zi, împinge acum. Trafic? Împinge. S-a mai îmblocat tata odată. Hai, împinge. O să mânați voi din neam de șoferi toți. Da. Virgil mașină. Marian mașină. Stelica mașină. Stelica mașină. Dorel mașină. Claudica bicicletă. Adică una și-a furat-o și bea de 3 ori. Hai, tati, hai. Nu, pupă pe tati, hai. Ia pupă-te pe tati, hai. Mua, cum cauați. Prizaj în direct? Tu filmezi pomii, mă, să vă arăt. E verde zona. Filmează-mă și burta, mă. Cine